Cel de-al doilea război mondial va rămâne pentru totdeauna o pagină neagră a istoriei. A fost marcat de oameni precum Mussolini, Hitler sau Stalin, aducători de moarte celor ce se poziționau și luptau împotriva lor. Cel de-al doilea război mondial a cunoscut însă și mulți adevărați eroi, salvatori de vieți și dătători de speranță pentru viitor. Una dintre paginile negre care compun povestea celui de-al doilea război mondial este scrisă cu sângele poporului evreu. 6 milioane de evrei au fost uciși în diferite moduri în timpul războiului. Deși erau ani de teroare propagată de regimul nazist, nu toți oamenii din vremea aceea executau ori erau de acord cu politicile lor. Pentru că a fost o luptă mai mult mută, dar și din cauza regimului comunist din România și a modului său de a încerca scrierea istoriei fără pete negre pentru țară, nu se cunosc foarte multe despre oamenii care au ajutat la salvarea cât mai multor evrei. Și asta pentru că Partidul Comunist, ajungând la conducerea statului după cel de-al doilea război mondial, a încercat să ascundă cât mai mult din istoria neagră a României. Automat a înlăturat și eroii din scrierile istorice. Dintre toate țările aliate Germaniei și participante la încercarea exterminării evreilor, România se distinge în mod special. Încercarea exterminării comunității evreiești de pe teritoriul României nu a fost o consecință a alianței dintre România și Germania. Era, de fapt, o mișcare autohtonă, precedând nazismul apărut ulterior. Pe scurt, la finalul primului război mondial, una dintre condițiile impuse României pentru a-și păstra granițele ce o făceau să devină România Mare a fost de a semna tratatul asupra minorităților. Acest tratat prevedea ca toți cetățenii fostului Imperiu Austro-Ungar și a Rusiei țariste care aveau domiciliul pe teritoriul țării la 1 decembrie 1918 să primească cetățenie română cu drepturi depline. Ani mai târziu, guvernul condus de Octavian Goga acuza că printre evreii ce au primit cetățenie română se află și evrei veniți și infiltrați din fostele imperii, Rusia și Austro-Ungaria. Așa că în anul 1938, încălcând tratatul asupra minorităților, Octavian Goga a pus în aplicare toate etapele procesului de distrugere, de la definiții la ucideri. Potrivit istoricului Dan Stone, România a dezvoltat în esență o întreprindere independentă, fără nicio legătură cu regimul nazist din Germania. Într-un interviu acordat ziarului britanic Daily Herald, regele Carol al II-lea vorbea despre 250.000 de evrei aflați ilegal pe teritoriul României. Octavian Goga a ridicat cifra la 500.000. În același interviu se putea observa haosul din politica internă a României, existând divergențe între rege și oamenii politici ai vremii. În timp ce Carol al II-lea excludea posibilitatea deportării evreilor, Octavian Goga susținea planul Madagascar, idee născută în anul 1937 în Polonia. Ministrul de interne, Istrate Mircescu, declara și el că este urgent să ne măturăm curtea, căci este inutil să tolerăm la noi asemenea gunoaie. Anul 1941 a fost marcat de abdicarea forțată a regelui Carol al II-lea, la conducerea statului venind Ion Antonescu, ce s-a dovedit un aliat de nădejde a Germaniei naziste și a ideii de epurare a populației evreiești. Da, teoretic, regele Carol nu a abdicat, el scriind în declarație: trecând azi fiului meu grelele sarcini ale domniei, fiul său fiind Mihai. Însă aceste grele sarcini erau numai teoretic oferite fiului. Cel care, în realitate, preluase controlul statului era Ion Antonescu. Cu numai o zi înainte, regele îl numise pe Ion Antonescu președintele Consiliului de Miniștri, oferindu-i puteri incredibile. Acesta era desemnat capul oștirii și primise dreptul de a grația sau micșora pedepse. Mai mult, avea puterea de a desemna prim-ministrul, de a bate monedă, de a oferi decorațiuni și de a încheia tratate. Practic, fiul regelui Carol, Mihai, cel care îl succedase, devenea rege doar cu titulatura. Acesta este contextul prezentat pe scurt în care s-a ajuns la acțiunile împotriva evreilor din perioada 1937-1945.
Bineînțeles, domnia regelui Carol și perioada premergătoare războiului și a Holocaustului au nevoie nu de un episod, ci de o serie de episoade pentru a fi relatate complet. Sperăm să le realizăm cât mai curând. Al doilea război mondial începuse deja, iar alianța României cu Germania era din ce în ce mai puternică. În România începuseră așa numite pogromuri, termenul fiind împrumutat din Rusia, însemnând măcel sau distrugere, dar o distrugere organizată, executată de un călău colectiv asupra unei victime colective cu ajutorul autorităților. Ele se desfășurau în toate orașele importante, fie inițiate de cetățeni, membri ai mișcării legionare, fie orchestrate de autorități. În orașele mari, de exemplu Iași, au fost uciși 14.900 de evrei. În timpul masacrului de la Odessa, armata română a ucis 25.000. Iar în perioada 1941-1943 s-a ajuns la cifra de 150.000 de evrei uciși. În Transnistria au fost deportați circa 160.000, toți omorâți. Dintr-un total de 757.000 de evrei aflați pe teritoriul României la începutul războiului, aproape 400.000 au fost uciși pe teritoriile și în orașele controlate de România în acea perioadă. În toată această perioadă neagră a istoriei Europei și a țărilor prinse în vâltoarea crimelor și chinurilor, în aproape fiecare țară au existat oameni ce au încercat să ofere fărâme de lumină în întunericul ce plutea deasupra continentului. În România, fărâmele de lumină purtau fețele unor oameni precum regina Elena, mama regelui Mihai, aceasta primind post-mortem titlul de dreaptă între popoare din partea memorialului Holocaustului de la Ierusalim. Nu există un număr exact de oameni salvați de către ea, însă au existat momente în care a intervenit personal și a negociat cu Ion Antonescu cruțarea mai multor vieți, argumentând și împotriva persecuției pe scară largă a evreilor. Florin Manoliu, fost economist și diplomat român, a primit și el titlul de drept între popoare, contribuind în primăvara anului 1944 la salvarea a mii de evrei din Budapesta și din Transilvania de Nord, aflate atunci sub ocupația ungară. Modalitatea lui era de a distribui clandestin certificate de cetățenie salvadoriană, emise în alb la Consulatul Salvadorului de la Geneva. Unii, artiști, neavând putere sau influență politică, încercau să ajute cum puteau. De exemplu, George Enescu vizita Biserica Albă de pe Calea Victoriei din București și împărțea ceai fierbinte evreilor care curățau zăpada. Amenința autoritățile că va pleca și el la Bug, în caz că îi vor duce muzicanți în Transnistria, referindu-se la minoritatea romilor, alte victime de ale Holocaustului. Gala Galaxion, cunoscutul scriitor, îmbrățișa în plină stradă prietenii evrei. Un alt episod cunoscut este momentul în care îi lua lopata unuia din mână pentru a înlătura el zăpada spunând: "Curaj, dragii mei, nu sunteți singuri." Liviu Rebreanu, unul dintre cei mai importanți scriitori ai României, director al Teatrului Național în acele vremuri, a refuzat să concedieze angajații evrei ai teatrului. Constantin Tănase, director al Teatrului Cărăbuș, plătea în continuare salariile angajaților evrei și asista în mod demonstrativ la spectacolele care încă mai aveau în distribuție actori evrei. Eli Roman și Henry Mălineanu, artiști evrei de-ai vremurilor, semnau melodiile compuse sub numele poetului și dramaturgului Tudor Mușatescu. În toată lumea se purta o luptă mută împotriva exterminării minorităților, în special a evreilor. Din Japonia până în Peru sau din Brazilia până în Germania, existau oameni care riscau oferind vize de tranzit, vize de serviciu sau documente false pentru a ajuta la salvarea lor. În Germania, probabil cel mai cunoscut a fost Oskar Schindler, care a salvat 1100 de vieți, oferindu-le de muncă în fabricile sale. Românul Constantin Caragea a primit post-mortem titlul de drept între popoare pentru salvarea de la moarte și deportarea 51.000 de evrei de pe teritoriile Germaniei, Franței, Ungariei sau Greciei.
Numele acestui capitol este titlul cărții scrise de Traian Popovici, românul care a salvat viața a 19.600 de evrei. Spovedania aceasta în fața întregului meu neam nu este pornită din voința de a acuza pe cei care îi acuză faptele lor, nici de a reliefa o atitudine, pentru care am fost ostracizat 3 ani și pe urma căreia am suferit îngenunchieri. Ea este spovedania unei conștiințe, care în tragedia umană ce a trăit-o a făcut tot ce a fost cu putință să zăgăzuiască furia, să îmblânzească pe cel sălbatic, să încurajeze pe cel înfricoșat, să mângâie pe cel disperat și să toarne nădejde în cel plecat în surghiun. Traian Popovici s-a născut pe 17 octombrie 1892 în satul Rușii Mănăstioarei, aflat atunci în Ducatul Bucovinei, Austro-Ungaria. Astăzi localitate în comuna Udești, județul Suceava. Era fiul preotului Ioan Popovici și strănepot al celebrului preot Andrei din Udești Sucevei, cel care, în anul 1777, a refuzat să depună jurământul față de noua stăpânire austriacă. Popovici a urmat gimnaziul la Suceava, iar apoi s-a înscris la Facultatea de Drept din cadrul Universității din Cernăuți. La începutul primului război mondial a trecut în România și s-a înrolat în armata română, luptând până la sfârșitul războiului. A absolvit facultatea abia la sfârșitul primului război mondial, în 1919 devenind doctor în drept. La începutul lunii iulie 1941, avocatul Traian Popovici era trimis în Bucovina ca prim ajutor de primar al municipiului Cernăuți, funcție echivalentă cu cea de viceprimar. Câteva zile după instalarea mea ca primar, am avut ocazia să vorbesc într-o audiență de lucru cu guvernatorul Rioșanu asupra problemelor evreiești. Guvernatorul îmi cerea să procedez la delimitarea unui cartier de oraș căruia voia să-i dea destinație de ghetou. I-am explicat punctul meu de vedere net și am arătat enormitatea acestei măsuri medievale, raportat la gradul de cultură a evreimii cernăuțene. I-am arătat că, din punct de vedere tehnic, nu pot admite aspectul degradant al închiderii unei părți din oraș în baricade de sârmă ghimpată și în îngrădituri de scândură. Rioșanu mi-a declarat verbal: recunosc, ai în totul dreptate, dar ce vrei să fac când sunt mereu împins de președinție și zilnic asaltat la telefon dacă am ghetoul? Larg, cum era el în vederile sale europene, mi-a dat dreptate. La aproape 2 luni distanță de această discuție, cel care părea un sprijin pentru noul primar, guvernatorul Rioșanu, moare. Era 30 august. Cel care urma să ia locul fiind Corneliu Calotescu. În data de 10 octombrie, noul guvernator Calotescu a emis ordinele ce vizau libertatea și averea evreilor din Cernăuți. În Cernăuți trebuia înființat un ghetou, averile trebuiau confiscate și populația evreiască trebuia să fie deportată dincolo de Nistru. În cartea sa, Traian Popovici rememorează: am rămas înmărmurit, am putut doar să îngând guvernatorului atât. Aici ați ajuns, domnule guvernator, la care dânsul îmi răspunde: ce să fac? E ordinul mareșalului și aici sunt și delegații marelui stat major. N-am cruțat niciun argument pentru a-i dovedi enormitatea pasului ce e pe cale al comite. Am vorbit de umanitate, de omenie, de blândețea tradițională a românului, de barbarie, de cruzime, de crimă, de rușine. Am evocat toate virtuțile strămoșești, am înfierat sadismul rasial, am evocat rușinea Spaniei, care nu poate șterge din istoria ei prigoana împotriva evreilor de la 1492. Textual i-am spus: domnule guvernator, Revoluția franceză care a dat omenirii dreptatea și libertatea a costat numai 11.800 de victime, pe când dumneata trimis la moarte în pragul iernii peste 50.000 de suflete. Însă pledoaria primarului nu a avut niciun rezultat pozitiv. Operațiunea de evacuare a început în zorii zilei următoare.
În continuare, în cartea sa, Traian Popovici subliniază folosirea perfidă a termenului evacuare. Evacuarea evreilor, cum ea a fost numită de oficialitate, eu o numesc deportare, să ne înțelegem. Evacuarea de la vacuum înseamnă ridicarea în masa sau parțială a populațiunii unei părți de țară sau unei localități, primejduită de operațiuni militare, de sinistre ca foc și apă, de epidemii și alte cauze fortuite. Evacuarea înseamnă punerea la adăpost a populației în fața furiei dușmanului, în fața dezlănțuirii elementelor. Este grija de a oferi, de distrugere și pentru a păstra cât mai mult vitalitatea acelei populații. Ea este dictată de interese pur egoiste ale colectivității, de interese morale și etice. Ea poate fi dictată, în anumite cazuri, și de interese politice. Evacuarea cuprinde îndeopște întreaga populație sau numai o parte a ei, indiferent de diferența de sânge, religie sau ideologie. Evacuarea nu cunoaște temeiul ei ura, ci dimpotrivă, dragostea de semen. Se construise un ghetou care putea adăposti 10.000 de persoane și în care urmau a fi aduse 50.000. Era împrejmuit cu sârmă ghimpată și păzit de soldați. Ultima încercare a primarului Popovici de a salva oameni a avut loc a doua zi. La o conferință la care erau prezente autoritățile, Traian Popovici invoca valorile creștine ale poporului român. În același timp, încerca să convingă autoritățile că este nevoie de oamenii respectivi, pentru că mulți erau specialiști în domeniile în care activau, aceștia fiind priviți ca indispensabili de către primar. Am cerut grație pentru cei dăruiți bisericii prin botez, arătând că furăm temeiurile ei, misionarismul fiind cheia de boltă a creștinismului. Am cerut cruțarea pentru cei juruiți culturii profunde și artelor frumoase. Am cerut recompensă pentru cei care au bine meritat recunoștința de la NAM, pensionari, ofițeri, invalizi. Am cerut păstrarea maestrilor în toate ramurile de industrie. Am cerut, în slujba umanității, exceptarea medicilor. Am cerut, pentru opera de reconstrucție, ingineri și arhitecți. Am cerut, pentru cinstirea intelectului și civilizației, magistrații și avocații. S-a dovedit că aceste argumente au fost folositoare, efortul său nefiind în van. În data de 15 octombrie, guvernatorul a primit vestea că pledoaria primarului l-a convins pe mareșalul Ion Antonescu. ...5.619 familii, însumând 16.569 de persoane, au fost exceptate de la deportare, în baza listelor întocmite după criteriile aprobate de mareșalul Antonescu. Alți 3.120 de evrei au primit autorizații speciale de la primarul Popovici, prin care li s-a permis să se întoarcă din ghetou la casele lor. Totuși, în perioada octombrie-noiembrie 1941, au fost deportați în Transnistria 30.000 dintre cei 50.000 de evrei din Cernăuți. La începutul anului 1942, o comisie de anchetă l-a găsit vinovat pentru eliberarea prea multe certificate ce le permiteau evreilor evitarea deportărilor. În luna iunie a aceluiași an, Traian Popovici era înlocuit din funcția de primar. Dimitrie Galeș îi lua locul, iar deportările în Transnistria au fost reluate, alți 5.000 de evrei fiind trimiși către o moarte sigură. Fostul primar, Traian Popovici, a mai trăit încă 4 ani după aceste evenimente, decedând în data de 4 iunie 1946. Este primul român care a obținut titlul de drept între popoare. Ceremonia a avut loc în anul 1969, la 23 de ani după decesul său. În cartea sa, Traian Popovici explică alegerea lui. În ce mă privește, dacă m-am învrednicit de această tărie de a nu ceda curentului, de a mă împotrivi lui, de a fi stăpân pe voința mea, de a înfrunta pe cei mari, de a fi cu un cuvânt om, nu e meritul meu, e meritul tuturor generațiilor de popi din care mă trag și care m-au învățat ce e iubirea de oameni.
E meritul tuturor profesorilor de la liceul din Suceava, care m-au crescut în lumina frumoaselor virtuți ale clasicismului și mi-au plămădit sufletul la căldura umanității, care neobosită cizelează pe om și îl diferențiază de brută.